seara, eu sunt Cristofer și astăzi o să zic două bancuri. 1. Primul se numește Mama lui Bulă vrea pizza. Bulă, vreau pizza. Mamă, mă duc eu, doar spune-mi drumul. Vine Bulă. Stânga dreapta, stânga dreapta, stânga dreapta. Vezi niște bătrânele. Le spui bună ziua că așa e frumos, normal. Stânga dreapta, stânga dreapta, stânga dreapta. Vezi niște câini. Le spui maș ca să nu te muște. Stânga dreapta, stânga dreapta. Vezi o groapă. Sari peste ea ca să nu cazi. Stânga dreapta, stânga dreapta, stânga dreapta. Vezi o biserică. Te închini că așa e frumos. Stânga dreapta, stânga dreapta. Vezi pizzeria. Apeși pe buton ca să vină chemnerul. Ai înțeles, Bulă? Da, mamă! Și treci, bă. Stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Vede niște bătrâne. Le spune maș ca să nu-l muște. Stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Vede niște bătrâne. Vede niște câini. Le spune bună ziua că așa e frumos. Stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Vede o groapă, se închină că așa e frumos. Și cade în ea, normal. Stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Vede o biserică. Vede o biserică. Sare peste ea ca să nu cadă. Stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Vede pizzeria. Apasă pe chelner ca să-i vină butonul. Asta a înțeles Bulă din aia. Și așa se termina bancul. Primul banc. Primul banc, în fel. Așa. Al doilea banc se numește Bulă primește o temă cu propoziție. A, știu. Odată Bulă era la școală și profesoara îi dădu o temă. Ce să scrie câteva propoziții, câte vrea el. Și Bulă se duce cu tema acasă. Se duce la mama lui. Îi zic, mamă, îmi zici și mie o propoziție. Taci dacă nu-l dau cu tingaia în cap. Da, se duce la text. Tată, îmi zici și mie o propoziție. Că m-am amețit de la mama. Gol! Fratele meu drag, care ai 5 ani, îmi zici și mie o propoziție? Jucării, șurubele, roțele, mașinuțe. Soră. Se duce la două fete care sar coarda. Fetelor, îmi zice și mie o propoziție? Sar tu prima. Se duce la școală Bulă. Bulă, ai învățat propozițiile? Taci dacă nu-ți dau cu tigaia în cap. Bulă, chem directorul. Gol! Bulă, te arunc pe geam. Fiuițe, șurubele, mașinuțe, roțele. Bulă, chiar te arunc pe geam. Sar tu prima. Și așa s-au terminat bancurile. La revedere!